Dacă ne uităm astăzi la chitanțele noastre, eu trăiesc în Germania și văd lunar cât de mult trebuie să plătesc pentru electricitate. Dar știu că în lume astăzi curentul, adică energia, e foarte scump. Dacă te interesează o altă parte, adică să câștigi bani de la energie, atunci te invit să fii alături de cea mai mare companie organică solară. Adică poți să câștigi bani cu electricitatea solară. SunMoney are deja construite și construiește mai departe terenuri solare care produc curent. Curentul este vândut la țările europene și tu, dacă cumperi de la SunMoney pachete solare, pachetele tale încep să producă curent care, cum am zis, este deja vândut și tu primești bani în contul tău. Adică, într-un fel, pentru că consumi și tu curent, plătești chitanța, dar dacă ești la SunMoney, atunci vine un venit pasiv de la electricitate. Să fii și tu alături de noi. Caută-mă și îți explic detaliat cum se poate câștiga bani cu ajutorul soarelui, cu ajutorul panelelor solare. Să fii deștept și să nu dai afară bani pentru electricitate, ci să câștigi bani cu electricitate. Soarele să te facă și pe tine bogat.